Chiriță Cristiana, pardon, da, Chiriță Cristiana, la limba română, și la limba română. Rezultatele le vedeți pe internet. Deci rezultatele le vedeți pe internet. Sunt acestea. Au primit pentru participarea la concursul minimat, cei care au primit 100 de puncte, Stanciu Țiblean, Chiriță Cristiana și Alexia. Au primit pentru super cititori de la club, tot aleatoriu citesc, Petrică Ștefania, Albu Alexandra, Chiriță Cristiana, Sulea Darius și Cioban Ana Maria. La super cititori. Și acum, pentru... Mai sunt, deci am participat la încă două concursuri de matematică, dar neclasându-se pe locul de premiere, nu au primit la Rominari și la școala primă. Și acum, pentru rezultatele obținute în acest an școlar, toți vor primi diplome, dar o carte, m-am spus de aseară, însă încerc să-i stric într-o anumită formă. Pentru rezultate deosebite, Chiriță Cristiana, v-am spus că am luat pentru ei o carte specială care în magazine sau o cumpăr mai greu. Nu le-am mai oferit bani. Stanciu Țiblea, Popescu Alexia, felicitări Alexia, nu mai au dat. Da. Militarul Andreea, Popescu Maria, Ciobanu Ana Maria, mai mult curaj. Încercăm la anul, știm noi cum. Bengulescu Daria, pentru că era așa de important, i-am luat altă carte, bravo. Și lăsăm ideile născute și încercăm să cum vom fi mai mari. Sulea Darius, felicitări, Darius. Facem mai mult joc de greve. Nu? Ce e jumătate? Nu, eu spun, facem mai mult joc de greve. Ceilalți copii vor primi o diplomă și o altă carte în funcție de... Îi voi explica în ordine alfabetică. Vedeți că pe diplomă scrie acolo ce și cum. Albu Alexandru. Eu îți doresc să fii constant tot timpul. O fetiță bună, dar să fii constant.
Alexoiu Ana Maria. Ana Maria. Patron Alexoiu Maria Adriana, scuză-mă că ea este venită la începutul anului, de fapt la sfârșitul anului și nu prea are curaj. Andrei Mariu. Încep fotbaliștii. Bundeaoana. Bălan Teodora. Dați dumneavoastră. Eu dați dumneavoastră. Calotă Maria. Maria. Ciobanu Alexandra. Mai mult atenție, Alexandra. Da? Și lăsăm la fel ca și spunea, jocul de glezne. Da? Fane, după domnul Dumitrescu. În față. Frumușelul Denis. Mai mult atenție, Denis. Îndreptăm și scris. Ionașcu. Munteanu. Mulțumim și noi. Ne-am schimbat. Ne vom schimba în continuare. Așa sper. Nu, Alex. Da, zi-le, da. Niță. Ștefania. Dacă ai fi mai curajoasă, ar fi mult mai bine. Ea vine la școală mereu supărat. Nu, mereu are o figură mereu de copile cu griji. Razuleanu Adiță. Dați cu griji. El e mijlocaș dreaptă. Nu mă? Mijlocaș dreaptă. N-am zis. De aceea cântăm câteodată. Salomia Cristian. Stroie Ștefania. Opusă domnișoarei Petrica. Este opusă domnișoarei Petrica. Bravo. Nu ne supărăm niciodată. Șelariu. E pe un grup pădut. Am zis bine. Trancău, alți fotbaliști. Avem 4 fotbaliști. Totuși eu zic că la sfârșit, fotbaliștii fără cartă nu prea au succes. Hai, bă, să trimit pasele de șit. Codruți. Trebuie să calculeze. Observați, nu? Bine la. Și Raluca. Lasă-ne la, vezi matematica aia, fac eu la.
Vă rog să vă uitați pe diplomele. Da? În rest,